care ori și de cusut și care ori și buni. Na, ăștia nu să vă rupți. Na, dar pe aici ați rupți, nu știu de ce. Din fabrică îți rupți ei așa. Na, trebuie cusuți aici. Că și-o da chiloți fata mea, am o fată de 21 de ani. Și-o da jos chiloții, am găsit aici jos. Că eu îi cunosc că sa ei. Dar îi rupți, dragii mei, oameni. Ia uitați-vă, îi rupți. Na, eu știu, eu am un șerc să-i cos. El nu s-a sfădit cu mine că-i cos. Na, apoi n-a purtat chiloții rupți, că apoi și ne-a videau feșorii. Noi am puneam de gazde, cu chiloți buni și cu haine bune pe noi. Și a zis și fata lui așa e, are chiloți rupți pe ea când a dezbrăcat oricare. Na, și apoi unde-mi capul meu, nu mi-e rușine de oameni. Bată-l că-s bătrână de 80 de ani. Lăsați-mă la dracu. Așa eu am uicos. Și apoi e asi bucuroasă, vor să sfădi cu mine treaba ei. No. Apoi așa am cusut și în șipșă. Am cusut o... că nici chiloții nu pot să-i cos, că atât am sună telefonul e, bate-l, Doamne, de telefon. Alo? Da, apoi ce să fac? M-am apucat să coș chiloți. De-a lui Pălăguța, de-a fetii. Da, apoi, că nu mai aruncă de pe ea și nu-i coasă. Și am văzut că-s rupți. N-am știut ce-s. Că are mai multe păreți, are și de ăștia cu ață în cur. No, cine dracu știe. Ăștia de ce ia cu ață în cur? Numai la televizor văd. No. Doamne, ce grăiești? Uai de mine. Dar n-am auzit nimic, dar unde să aud eu de aici, că nu ies necării de acasă? S-au betejit. Dar ce beteșigare? Vai! Eu zi numai slăbdie și optica jos, auzi tu? Nu mai îmi spune de așa lucruri. Acolo, dar cum îl cheamă? Șolovic? Ei, da, știu amul de cine zici. De acela, e ministru. Ei, Șolovic Horban, acela, Șolovic. Șolovic, dracu, știi cum îl cheamă, cam nu-i mai știi că tăți-s nebuni acolo. Tăți grăiesc, tăți vorodesc, toată ziua, dar nu știe nimeni ce vorodesc. Nu înțeleg nimeni ce vorodesc, ei toată ziua să hârăiesc acolo. Dar pe eu zi slăbdie, vai de mine, auzi tu ce mai vorbe îmi spui. Eu zi slăbdie, săracul. Pe ea zi slăbdie, că el și așa o fost slab, că n-ai avut ce vedea. Ciolovicu e, Horban. Holban nu este, Ciolovicu e. O fost slab, că pe semne nu a avut mama lui țâță să-i dăie lapte. N-ai văzut cât de slab îi. Ei au crescut așa un cocon rahatic. Rahatic. Nu, cum îi zice la aceia? Rahatici. Nu. Dar apoi eu nu poți zice ca tine, tu ești tânără, dar eu sunt femeie bătrână. Le-au văzut pe așele dezbrăcate. Pe scenă în America, auzi tu. Și eu zis la racu slăbdie și
optica jos. Le-ați văzut acele cu țâțele de bureche mari? Dar apoi își bagă aluat și își bagă în ele, aluat cu drojdie și să le tremure țâțele așa. Și el, săracul, le-a văzut țâțele, îi dor de țâță dacă mama lui nu a avut țâță. Să-i dă lapte, să vadă el, săracul, măcar țâțele, să le muște. Dar apoi nu, el, săracul, amucând o văzut țâțele, s-o spăriat. I-a sisinit de femeie când o văzut bidoanele cele de țâță la acele pășcenă în America. O fost cu președintele dus. Vai de mine, ce mai îmi spui, ce veste mai aud. Președintele n-are nimic. Că f-o amândoi acolo duși, doară. Păi nu că el, președintele neamț și nemțoicile iaschetătesc cu țâțele mari. Da, cum da? Na, ai văzut? Tăte au niște țâță ca rusacele. El nu-i s-o făcut rău, că-i învăța cu țâțele, n-ai văzut cât e animalul, dacă a avut măsa țâță bune? Na, ce-o îngrăi? Na, ce-o îngrăi aiurea? Dar ce-o lovi cu e, îi numai omnesc de sâmbure de om. De unde? Că mama lui sigur nu a avut țâță. Și a-si dat lapte de la colectiv atunci că a fost colectivul, când s-a născut el. Și când a-si putut și ea de-ata fura câte 2 litere de lapte, și apoi nu a fost frigider să-l ție în frigider la răci atunci. Și s-a-si stricat laptele, s-a-si sărbezit. Și l-a dat acru așa și el, săracul, de aceea e bolnav, amu cu capul și nu judecă ce zice. Na, da, ce gândești? Da, apoi. Neamțu, n-ai văzut cât e animalul de om? Na. Da. Pe eu cred că... Da. Apoi nu, ce să mai grăim? Ce-o lovi cu eu o rămas așa. E ca... E slab, că n-ai... Eu de pe scenă l-am văzut în America, pe scena aceea acolo. Și era o masă pusă înaintea lui, el o după masă. Nu i s-a văzut numai capul așa. Păi nu, de unde să se vadă mai mult dacă el, săracul, e nicus și slab? Dacă nu o prins de țâță. Nu, dacă nu o tras de țâță pe măsa, vezi? Că batăr de o si suptă cât de tare să o întingă de țâță, poate îi zinea țâță. Îi zinea lapte și-mi creștea bietul. Așa, o sub de la vacile colectivului. Na, așa. Da, apoi nici nu trebuia să-mi spui vestea asta. Da, apoi, uite-te că mi-am pierdut și timpul. Am avut de cusut chiloți, dar mă-i las în bai de chiloți, că eu-i coasă toată săptămâna. No. Și s-o întors din America. Zici că. Păi no, eu zi slăbie săracul. Dar el nu a fost, nu i-am văzut cu măși nici pe el, nici pe ce-o cu el, nici pe Iohalisu, președintele. Nu a avut măști. O grăit acolo sărace pe scena aceea, atâta o grăit amândoi. Vai de mine, și tot de palemie asta, de palemie. Nu ieșiți afară, dragi români, stați în casă, tot așa o zis. Că-i palemie. No.
apoi asta vorbă, el a zis-o pe veci. De când voi intra lumea în pandemia asta, el tot asta vorbă a zis-o, nu ieșiți afară, nu ieșiți afară. Ca Hitler. Dar apoi nu. Nu, dar el trebuia să judece un pic mai bine că-i neamț. Am nu grăim de ce-o lovi cu e, ca ăsta s-o betejică, o mânca lapte stricat când o pomnic. A ăsta-i betea cu capul de la laptele ce la serbăd. No. Te las cam de cusut chiloți, săracă lume. Te las cam de cusut 2 păreți de chiloți. No. Că nu te mințăți, nică numai o laturi am cusut, o laturi e zdrupți, ni. No, da de morbide de la conducere. Ni. No. Cum se arată? Să-i salut și eu pe ceia de la conducere, să-i salut. Să le doresc multă sănătate. Na, așa. Na. Lui Ciolovic și lui domnul Iohali. Na. Multă sănătate. Na. Dumnezeu vă ajute.